căci Domnul își întinde privirile peste tot pământul ca să îngrijească pe aceea căror inimă este întreagă a Lui. 2 Cronici 16 cu versetul 9. Problema cea mai gravă a zilelor noastre nu o reprezintă în primul rând catastrofele naturale, cum ar fi cutremurele, foametea sau inundațiile, ci, după părerea mea, lumea creștină care se zbate între viață, sub autoritatea lui Isus și acceptarea păcatului. Din acest motiv, ea se află în pericol de moarte. Domnul descrie cu durere acest fenomen, dar fiindcă ești căldicel, nici rece, nici înclocot, am să te vărs din gura mea. Apocalipsa 3 cu versetul 16. Este extrem de periculos să fii căldicel. Această stare de spirit este indusă de duhul anticristic și, din păcate, se răspândește din ce în ce mai mult. Totuși, în aceeași măsură, ea grăbește reîntoarcerea lui Isus și judecata de apoi. Este motivul pentru care te întreb: ești tu un copil al lui Dumnezeu? Poate răspunzi: sper sau aș vrea să fiu. Dacă nu poți să dai un răspuns clar, atunci nu ești nici una, nici alta. Atunci ești ceea ce Domnul Iisus definește prin nici cald, nici rece, stare care înseamnă nici credincios, nici necredincios. Tu, care nu ești încă salvat, întoarce-te astăzi la Domnul cu pocăință, deoarece cu siguranță nu